Așa, de avem din asta de 4, am pus-o pe noi, să fie mai ok, OP, avem level 9, asta-i, nu, avem puțin mai puțin de mai, o să avem Master Meo, Silver Pack-ul de 3 zile, cheie, Mega Ball, șefi, n-am destul level, evenimentele cu day-urile, acesta de fapt am destul de mult bani. Am dat din greșeală 100 pentru din aia, dar lăsați. Să mai deschid un chest din asta. Și uităm cine-i. Unde Captain? Da, pentru unul. Ioi! Îl mai iau pe ăștia. Le punem. Le asertăm. Pun. Nu. Hai să punem. Nu avem încă destul. Așa ne-am pus în mură destulă. Deschidem un cerc. Am obținut diamante. Ok. Nu avem prea multe, dar măcar avem ceva. Avem din asta pentru prieteni. Fortitudine, mare vendicat. Așa joc și cu unul de acesta i-am jucat toios. Nu pot mult. Știu că eu aveam un cont vechi în care aveam atunci. Ok. Mai câteva minute, 10. Bine. Avem Master Mao. Nu avem din asta. O punem pe Master Mao. Yes. 5 minute de tare. Da. Da. Mai am 4. Ce minute? Intrăm. De cunoaște Miau. Avem level 9 cu așa dacă prind din alt 5. O fac level 10. Avem din asta cu Frozen din nou. Și mișcăm până azi, să știți. Dar sunt un pic mai mult de mici cu măsura asta. Poate bag una. Sabile. Dacă vă place și vă seria, nu uitați să apăsați like și dacă vreți să vedem cum poți să Master Mao deja se bate, dau destul de damage. Și eu dau destul de damage, mai dau și criticale de 300, astea bine, cu pasiva asta de Frozen. Vine șeful. Eu știu că este și cea mare, văd din
Îl omorâm noi. Nu facem tristele chiar acum, deoarece nu avem iteme destul de așa că lumea să-l facem noi. Care a meritat. Am făcut un pil. Nașul. Oricum, Max Ascension. Hai că să vă și eu. Totuși. Uite, mi-a apărut cu Gold Enchant un challenge. Din greșeală am dat pe el. Dar lăsați scopul în tot. Lăsați oricum. Nu pot să dea cel mult. Eu vreau să vă remodul în Arena. De ce vreau să mai fac? Să înfrunt din ăștia în arena cam e mai bun. Fac eu cu 60-le. Vrem la nord, de să vrem să avem cât mai mare plăcere să le atacăm când le atacăm. Vedeți cardoșul. S-a băguit, ieșim. Ieșit. Și o să mă înfrunt niște Pac-Man. Ce nu joc aici cu acesta. Cu acest Pac-Man. Rămân ca niște fantome. Că v-ați uitat în serialul că tineri titani care erau cu Raven necărmăgioși și erau mâncate din asta. Dar asta nu se încarcă. Așa să jucăm un pic Pac-Man și mă rândă și gata. O să chem acest clip. Haideți să jucăm Pac-Man. Joculețul este gratis. Îl găsiți pe magazin Play. Bine cu Spike.
păduri. Și cam atât cu acest videoclip.